Salutare toată lumea, eu sunt Dragoș Gaming și azi nu mai e Halloween. Da. Și sunt cu Cat Gaming. Hello! Și ăsta era skin-ul meu real. Pop, pop. Sper că vă place skin-ul. Mie îmi place. E foarte, băi, foarte tare. Hai. What a fish. Într-un fish. What a fish într-un fish. Casă? Da. O să avem lemn de la portocaliu. Portocaliu. Nu mă interesează ce lemn, eu vreau să-mi fac casă. Bă, lemn de ăsta, e acolo, frate. Tocmai acolo. Căcamaș. Cocamaș. Am zis căcamaș. Hei, pumpkin. Da. Unde-i? E aici, tu stai acolo și fă. Ce să fac? Vezi și tu ce faci. Stai Fă și tu un crafting. un pic că eu iau lemnul. Mamă, 8 bucăți. 9 bucăți. Mamă, deci la un copac de ăsta primești mai mult decât la un copac normal. Sau puțin rățită. Tu nu știi. Știu. Vezi, nu ești tu răceală. De tu și de data asta. Ei, m-am dus undeva. Nu-i treaba ta. Mă întorc. M-am dus să-mi iau lemn de asta. Bine, eu o să fac lemn. Fă și tu niște... Da, niște scule. Vrei să spui crafting? Sau mai bine spus topori și de-astea. Da. Cred că știu eu unde să facem casa. În pământ. Nu. Bine, va fi mină, dar... Mama, cu safari. Să mori. Așa. A, uite și mai încolo sunt de-ăștia... E pădure. Păi Am acu găsit ți-ai dat și seama. Am găsit și oi. Acu ți-ai Bine, mă, taci, nu te mai da mare. Așa să pun înapoi dortul. Așa. Gata. Așa. Safari. Hai, lasă. Lasă safari ăla. Păi nu, eu coleg. Procur lemn. Uga, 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 uga. Maica mea. Eu deja am piatră. Unde maica ești? Eu îmi fac casă. A, Aici. uite-te. Maica, pe bune. Să știi că e mai aproape. Bine. Ne teleportăm cum ar fi. Hai să intrăm. Păi nu încăpem amândoi. Ba da. A. O să vezi tu că mai merge. Trebuie mai întâi să... Fă și tu o ușă. Păi o să fac 3. Bă, ne trebuie cărbune. Ai? Fuck. Ei, lasă. Merge și așa. Pe bune. Din greșeală n-am făcut ușă și Bine, am făcut... Gata. Lasă asta. Știi. A, da, cine... Dă-mi și mie târnăcopul. Vezi că e un pic folosit de mine. Sau dăm piatră. Da, stai așa. Ce faci? Nu știu cum să dau... Să-mi ziceți în comentarii cum se dă unul câte un item jos, fără să le pui pe toate la un loc. Dacă nu merge... Bă, nu ne trebuie... Era să zic scânduri. Ne trebuie de ăsta, se numește.
Știu și eu. Ce-ai pus mama, dar nu mă știu. Ce? Și pantalonii ăia la fel? Sunt murdari? De ce? De ce crezi? Ok. Ai făcut puțin loc? Mai fă loc pe aici. Stai un pic, că Ai făcut... am făcut ușă și am pus. Aha. Văd un schelete deja. Hai de-l drept. Zombie. Hai de-l drept. De-l de aici, mamă. Spider. O vacă. O vacă. Ce tare a fost. Uga. Un spider. O vacă. O spaidovacă. O spider vacă. Nu. Spider vacă. Vezi că te-a luat vaca. Nu mai da. Bine, nu mai dau. Nu fi. Bă, de ce ai pus ăla? Ce să pun? Așa. Stai și mă. Vreau să spun altceva, dar am pus lemn. În cauza. Stai așa. Ia. Asta. Ce să iau? Bă, tu ai nebunit. Mie îmi trebuie cărbune. Loto! Stai. Să deschidem ușa, să rămână așa. Să-mi o deschizi, da? Da. România! Uite. Loșc. Loșc. Ce vitele Loșc. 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 Gata. Unul e mort. Ia stai. Ia în spate. Ei, ce este? Ce stă la scheleton? Azi doi. Îți doi. Ce amuzant. The what Stai acolo. What the fuck? Oh my god. Deschid ușa? Nu. Ok. Deschide-o, deschide-o. Închid-o. Haide. Pula. Așa. Ia, lasă-mă să fac. Băi, Ai grijă, ai grijă. Stai așa. Bă, să mor, tu ești prost. Mi intră skeletonul în casă, pui mei. Gata. Ia să-i mă, ne-a dat ceva? Fii tu să fii de... Skeleton. Ia mă și tu. Stai așa. N-avem de mâncare, deci ia asta. Ce? Dimineața... Oh my god, Enderman! Stai. Enderman. Ce mega a fost? Oh my god. Enderman. Enderman. Stai așa. Tu ești între. Tu. Ce ai aici? Ah, nu. Tu. E tot mai acolo. După copac, o mai fac. După copac, o mai fac. L-am văzut. What the fuck? Se vede de aici în puii mei. Știu, pentru că e lungan. Bă, dar eu nu văd bine. Pentru că e seară. Păi și pentru că tu nu vrei să faci o torță. Pentru că n-am cărbune. Putem să faci. Poți să faci cărbune. Oh my. Oh god, e tot mai lângă mine, nu-i așa? Nu știu. Uite-te. Eu nu știu, eu vreau să fac cărbune, dar nu merge. Mamă, ce mi-e frică. Păi dacă te-ai dus în fundul curții, ce poți să fac? Nu e în fundul curții. La unde? În fundul caprei, unde? Eu ziceam Da, uite. României. What the fuck, se vede de aici în puii mei. Sunt aproape de el sau el e aproape de mine? Dar tu ce faci? Nu mă uit, că n-am voie să mă uit la ochi.
What the fuck? Skeletron prost! Mânca-te argănacii. Unde-i? E la mine la ușă. M-a ciurit puțin. Mai e și un zombalo care vine. Mă, This is Sparta, băi, schelete! fiți-or dracu. Al naibii. Gata, am luat 2. 2 ouă. Bă, nu mai da mine. Vreau să închid ușa în puii mei, pe dacă dai. Mi se pare că vine Enderman-ul la noi. Că i-am văzut cu ochii și cred că s-a uitat și la mine. Uite-l. Hai, zombaloule. Vino mă să-ți iau carnea de zombie. Închide ușa după tine. Și de data asta așteaptă să trec și eu de tine, da? Da. Doar o bucată de mâncare. Tu ți-ai mâncat bucata? Nu știu. Nu mai închide. Acum închide-o. Așa. Băi, de ce nu pot să... Ok. Iată. Așa. Ia-l, ia-l, de la buci. La buci. Doamne. Ce? Dă-l. La buci. Oh, fuck. Mamă, cum se uită Enderman-ul la mine. Hai, du-te tu. Hai, o crezi tu. Oh, bă. Am închis ușa după tine. Te duci la fund. Bă, nu pot să fac cărbune, mă, pipi pe el. Help me. Frate, un cărbune. Atât aș cer. Oh my god. Uite prostul. Uite prostul. Mă duc în căutare de comori. De rasiști. Vezi dacă găsești. Uite o mină. Nu, Nu, nu e. doamne, ce m-a speriat de scheletonul măta. Ce ai tras? Nu, da, e la mine, la ușă. Ca de obicei. Alo. Pe bune? Da. Ăștia se urcă. Ah, fuck, ajută-mă! Ajută-mă că mai am 2 inimi și nu pot rezista. Oh my fuck! Cum dracu trece de mine în pula mea? Du-te dracu. E ce? Da, vezi și tu că ăștia altfel îmbrăcați? Sunt vilgeri. Da, la Minecraft-ul normal de pe calculator nu erau așa. Știu. Am tu unde te duci, domnule? Se face dimineața. Acum dăm și mie itemele la loc. Ce te mă? Tot ce aveam. Avea asta. Ok. Ușa, da. Știi de asta. Avea asta. Știu. Ce dracu? Nimic, atât. Bă, Nu, pumpkin. nu pap. Toporul. Hai bă, și Toporul, bă, că tu mi l-ai. Eu ți l-am dat. lemnul. Lemn, da? Bă, iar ai folosit. Ce ai, mă? Ai nebunit. Hai să folosesc. Gata. Atâta. Atâta avem. Bă, Licu, fă și tu un chest. Mă duc să iau lemn. Mi-a dat bine. Oh my! My God, unde e ăsta? E lângă mine. Gata, dispar. Wow. Băi, orice ar fi. Mamă, cum dispar. Vreau să-l văd, dar mi-e și frică de el. Dar nu, da. Eu stau lângă el. Păi, Stăteam. dar pleacă de acolo. Auzi, dacă așa... Băi, vreau să iau lemnul, că n-am de unde. Caută și tu. Uite, caută... De asta, cum e că se numește? Lemn normal? Nu, cărbune. Păi de ce n-ai spus? Eu nu mă uit în ochii lui. Dacă te uiți, știi că o să se teleporteze în spate, dar o să... Pentru că e mic locul. De mai bine uite-te la el. Nu să o crezi tu, uite-te tu la el. Păi eu sunt lângă el și poate să se teleporteze
puteți să mă omoare, că mai am și 2 inimi. Că de cineva nu m-a ajutat când i-a spus. M-a ajutat tocmai când era ultimul. Hai, tacă, Franca, că vorbești prea mult. Și faci prea puțin. Hai, bine, ne vedem de viitoare cu alt episod. Eu am fost Dragă de Gaming și ea a fost Cat Gaming. Pupici. Să dați like, comentarii și ne vedem de viitoare cu alt episod din Minecraft. Pa, pa!